good. And then, yeah, Kathy? Yeah, I can hold it. Or just put somewhere just so that Just like I don't want underneath? to bother you. Yeah, or just somehow so fine. I can. What's the angle I like? just don't know if she can see it. Is that her now? No, now it's perfect. Is that her? Yeah, that's her baby. I put her on mute. Can you hear me? Can you hear me? She's waving. Where are Can you we? hear me? Okay, good. Okay. Какъв е на тебе? Тебе му да. Ramona, what is the one? Ramona, you're my voice. Yes. I hope I'll understand the British accent. I'll do my best. Okay. I could speak very, very carefully and very clearly, like the Queen. Okay. But I am from New Zealand, but anyway. Does anyone have a seat? Yay. Okay. We have plenty of chairs. Well, now that I think of it, I've known Lois since I was 18 years old. O cunosc, pot să traduc, e nevoie? Yes. Da. O cunosc pe Lois de când aveam 18 ani. So that was 18 years ago. Yeah. Half Half my your life. life. That's our age. Wow. So, Asta se întâmpla cu 18 ani. yeah. So when I thought about Lois, usually Lois comes every year to encourage us and help us up at camps. De obicei, Lois vine în fiecare an să ne încurajeze și să ne ajute la tabere. And it honestly gives me a push every year towards God and towards continuing to seek His kingdom. Și în fiecare an mă încurajează un pas mai departe, să-L cunosc pe Dumnezeu. So I thought, what better gift could I offer my friends but to let you also be just kind of helped by Lois to look at the Lord again. Și mă gândesc ce dar mai prețios să am pentru prietenii mei decât să o las pe Lois să vă ajute să vă apropiați și mai mult de Domnul. So shall we pray and then we'll just start? Să ne rugăm. I'll just pray. I'll pray in English. Lord, we do love you. We thank you that you're here, that you love each one of us, that for some reason each one of us is here, and that your love is here for each one of us. We do just ask you to open our hearts to hear your message, whatever it is for each of us, and to love you, to see you, and we just thank you. Thank you for this time. In Jesus' name I pray, amen. Well, that's lovely to hear Amy say that. Este minunat să o aud pe Amy că spune asta, Because I just feel like I'm just like you guys. pentru că simt că sunt și eu ca și voi. And I think, am I encouraging? Yeah. Și mă întreb, chiar încurajez? Because I'm just like you. Pentru că și eu sunt ca voi. So it's lovely to know that, but I do, one thing I think, I'm not just like you, E un lucru la care mă gândesc, nu sunt exact ca voi, I'm old. sunt mai în vârstă. And you are all so young. Și voi sunteți așa de tinere. I probably feel as young as most of you. Totuși, probabil mă simt la fel de tânără ca și voi. I think I feel about 35. Mă simt ca și cum aș avea 35 de ani. And I'm very strong. Mă simt And puternică I could probably beat you all in an arm wrestle. și aș putea să vă împing pe fiecare dintre voi la, cum se numește jocul ăla? If you Vandenberg. If you want to challenge me later on, I'm happy to try. Dacă vreți să mă provocați mai târziu, sunt gata să încerc. But when I look in the mirror, goodness me, what happened? Dar când mă uit în oglindă, mă întreb, Doamne, ce s-a întâmplat? But I've got 4 grandchildren. Am 4 nepoți And I said, when I'm dead and gone, what will you say about Granny? What will you say about me? What was the highlight? Când nu sunt aici, ce ați spune voi despre mine, despre bunica? Care este lucrul care este în evidență cel mai They mult? said that you would chase us round the garden and try to throw us into the pond. Tu de obicei alegi după noi prin grădină și încerci să ne arunci în iaz, așa, baltă. So I can still catch them just. Oh. But I have to have tricks now. I have to get tricky. Încă mai pot să-i prind, dar mai trebuie să găsesc și metode șmechere. So I think, you know, I see a lot of people my age Dar văd mulți oameni de vârsta mea in the churches,
in churches, în biserici. and they retire. Și They se just pensionează. retire. Se pensionează, pur și And simplu. They take their rest. I've worked and now I rest. That's what they feel, that they've worked all their lives and now they can rest. Da, ei au muncit toată viața lor și acum se pot odihni. But I think that is really wrong. Dar eu cred că atitudinea asta e greșită. I feel that God has taken all the years to teach me a few things Și cred că Dumnezeu a folosit toți anii aceștia să mă învețe câteva lucruri. and would be crazy if I just retired now and never shared it with anybody. Și ar fi o nebunie doar să mă pensionez și să nu împărtășesc toate lucrurile acestea cu cineva. I think we met Nicolae Moldovano. We met him Ne-am întâlnit cu un domn, Nicolae Moldovan, and he was 80 maybe, și probabil el avea vreo 80 de ani. and he was the most wonderful man. He was a wonderful man. Și era un om minunat. And he just ministered to people right till the end of his life. Și el a vestit Evanghelia oamenilor până la sfârșitul vieții. Do you know who he is? Știți cine este? Maybe you don't know who he is. Și poate voi nu știți cine So este. he wrote a lot of the hymns in Romania. He wrote them in prison when he was imprisoned. El a scris multe imnuri, cântări în românește și multe dintre ele în închisoare. You'll have to find out about him because he's one of the heroes of Romania. Isn't that right? Da, trebuie să aflați despre el că el este unul dintre eroii românilor. And I love that man. L-am iubit pe omul acela And he was old, și era bătrân, but he changed my family's life. dar el a schimbat viața familiei mele. My son, he came to Romania Fiul meu a venit în România when he was the same age at the same time that Amy came here, în același timp în care a venit și Amy and he was very discouraged in his Christian life. și era foarte descurajat în viața lui cu Domnul. He felt that every time he served the Lord, he got hurt. De câte ori îl căuta pe Domnul, se simțea rănit. And he said, every time I serve God, I suffer. Corecție. De câte ori îl slujesc pe Dumnezeu, de câte ori îl slujesc pe Dumnezeu, sufăr. And I would tell him, yes, but this is the way of the cross. Și am spus, acesta este drumul crucii. And he'd say, but I'm not Jesus, I'm Azan. Eu nu sunt Isus, sunt Azan. His name was Azan. Azan. Is Azan. But so we said you should go to Romania and see what it's like for people that have really suffered for Christ. Ar trebui să te duci în România și să vezi cum e pentru oamenii care cu adevărat au suferit pentru Hristos. And you know what? He cried. Și știți ce? A plâns. He said, you just want me to go to Romania to break me. Tu vrei să mă duc în România doar să mă zdrobești. And we said, no, but yes. Nu, dar da. He said, you don't have to go because you're 21. Nu trebuie să mergi, ai doar 21 de ani. You're a man. Ești bărbat. He said, yes, I do. Da, trebuie. I have to obey my parents. Trebuie să-mi asculți părinții. He said, yes, you do. Da, trebuie. So, very quite soon, he went and met Nicolae Moldovano. Și la scurtă vreme după aceea l-a cunoscut pe Nicolae Moldovan. And when he met him, he just was changed in 1 hour. His life was transformed. Și când l-a cunoscut, pur și simplu, întâlnirea aceasta i-a schimbat viața, l-a transformat. He saw a man who gave up his freedom and his health A văzut un om care a renunțat la libertatea lui și la sănătatea lui for the sake of Christ. de dragul lui Hristos. And I have never met anyone so radiant. Și Wasn't he n-am wonderful? întâlnit niciodată un om atât de strălucitor. And because of how he had loved Christ through everything, Din cauza modului în care l-a iubit pe Hristos în ciuda tuturor he lucrurilor. literally shone, like Moses a bit, that he just radiated Christ. Într-un mod aproape literal, strălucea